Mi-acord onoare de a fi soția mea. Da. Elena și Ion au 20 și respectiv 24 de ani și s-au născut în același sat, însă povestea lor de dragoste a început cu un an în urmă. Ion spune că nu mai poate trăi fără Elena și a decis să o ceară de mireasă. Astăzi, vizibil emoționat, repetate pe foaie cele mai importante cuvinte. N-a reușit, într-adevăr n-a reușit, retrăiesc mult. Chiar nici noapte n-am putut să dorm, m-am gândit cum o să fie, desigur că aștept să spună da, pentru că o iubesc din tot sufletul. Ion a fost ajutat de câțiva prieteni care au avut grijă să aranjeze fiecare detaliu și în același timp să păstreze totul în secret, ca nu cumva Elena să bănuiască ce surpriză îi se pregătește. Doi dintre prieteni s-au îmbrăcat în costume naționale și au întâmpinat-o cu un colac. Surprinsă, tânăra a început să plângă. Foarte plăcut, foarte frumos. Sincer, nu m-am așteptat. Sigur că îl iubesc foarte mult. Elena a fost păcălită de o prietenă că merg la plimbare. Aceasta i-a spus că în curând va veni și Ion, doar că plimbarea s-a lungit cam o oră și tânărul tot nu apărea. Am văzut că nu răspunde, mă gândeam că pot să mă duc acasă. Nu știu, credeam că e cu alta. Și prietenii lui Ion erau emoționați și spun că au ținut neapărat să fie alături de ei. Într-un moment atât de important am ținut neapărat să venim să-l ajutăm. A ieșit super, deja vreau și eu. Gestul romantic a atras atenția a zeci de oameni care se plimbau prin parc. Unii s-au oprit și au privit cu interes. Foarte mult. Și așa se zbrava amândoi, nu ce lacrimi de. Mâine tânărul urmează să meargă la părinții fetei pentru a-i cere mâna. Nunta ar urma să aibă loc la primăvara viitoare.